Vreau o relație să mă însor. De obicei vrei o relație că e cool să ai o relație. Sau pe vremea ta nu era cool să ai o relație. Suntem făcuți să fim atrași de sex opus, să ai persoana de sex opus care să-ți fie simpatică, să-ți placă, să... Ideea în Biblie este să te căsătorești cu cineva pentru că vrei să te căsătorești cu cineva și sigur există motivații bune, motivații mai alterate, dar nu există unul pe care trebuie să-l găsești. Eu o să-mi îndeplinesc rolul meu, de soț, față de soția mea, chiar și atunci când ea și-l îndeplinește limitat sau nu și-l îndeplinește sau este supărată sau este irascibilă și viceversa. Deci ăsta este spiritul conceptului de dragoste necondiționată în cadrul căsniciei. Eu cred că este preferabil ca oamenii să se căsătorească devreme, suficient, dar nu atât de devreme încât nu se pot întreține pe ei și nu atât de devreme încât e nerealist din punct de vedere al situației sociale în care suntem astăzi. Salutare! Povestim astăzi despre relații romantice și profităm de luna asta a februarie în care toată lumea cu Valentine's, cu dragobetele, cu lucruri din astea. Și că sunt cu Adiel, fără invitată la subiectul ăsta. Ar fi mers să avem o fată invitată, să avem o perspectivă diferită. Prea târziu. Da, m-am gândit de dimineață. Bine. Hai să luăm de la nivel personal. Cum au arătat căutările astea pentru tine? La acum 400 de ani. Am arătat pentru mine. Cum era pe vremea ta? A trecut ceva. A fost frumos. Știm că e frumos. Nu căutarea, ci ce-am găsit. Vai. Dar, eu zic că am avut o abordare bine calculată. Conform personalității mele, aș zice. Și conform formării, aș zice. Educației, formării. Am căutat o relație, am căutat o persoană cu care vreau să petrec restul vieții. Și mi-am făcut bine research-ul atât la nivel de ce ar trebui să caut, cât și pe când am căutat și am găsit și am pornit relație pe care o am acum cu Simona. Deci așa, în două vorbe, cam asta aș zice. Dar tu n-ai avut și perioada aia că cumva ăsta e un gând ulterior că vreau o relație să mă însor. De obicei vrei o relație că e cool să ai o relație. Sau pe vremea ta nu era cool să ai o relație. Probabil că era cool, dar nu m-a interesat. Adică nu m-a interesat o relație de dragul relației. Nu? Nu. M-a interesat o relație în care potențial să ajung să fie pe termen lung. Acum e garantat că dacă începi așa etapele de tatonare, cunoaștere, ajunge la relație pe termen lung, dar eu asta am căutat. Nu m-am dus pe termene scurte. Eu, ce diferențe de vreo 10 ani? Am 47. Eu am 35, 10-12 ani. Pe acolo. Băi, la mine, adică mai ales în liceu și în general, dar în liceu mai ales, era o presiune destul de mare, adică erai mai tăntălău dacă n-aveai gagică, așa era pe vremea mea, nu știu, acum cred că îi zice altfel. Mie mi-a plăcut să fiu diferit. N-am avut o problemă să fiu diferit, așa că... Am înțeles. Da. Bă, și mie în general, dar pe subiectul ăsta... Toate catate pe mici. Da, interesant. Deci nu, zici că n-ai avut partea aia de căutare. Bine, a fost, în clasa 5, mi-am amintesc prima fată de care m-am îndrăgostit, sau a 6, cred că eram a 5. Știi cum e, tot timpul îți place de către cineva, dar mă refer la căutare de relație activă, da, așa, suntem făcuți să fim atrași de sex opus, să ai persoana de sex opus care să-ți fie simpatică, să-ți placă, dar n-a fost relații. A fost mai degrabă simpatii personale, așa. Țin minte că eram în clasa, nu mai știu, 9, 10, ceva pe acolo și liceul meu era vis-a-vis de, și acum există acolo vis-a-vis de Plața, că am făcut Moisilu. Și am dus, am întâlnit cu o fată și am mers să vedem un film, nu știu ce film. Și în incinta filmului m-am întâlnit cu tine și Simona și a fost foarte ciudat pentru mine să mă întâlnesc cu pastorul, cu o fată pe lângă mine. Da, eu țin minte că m-a impactat.
Da, nu era nimic, dar, mă rog, m-am simțit eu acord. Am ieșit pe stradă și am întrebat oamenii câteva chestii. Spoiler alert, vor fi mai mulți oameni mai în vârstă față de cum le facem în mod obișnuit. Aparent, ora la care Harry a ieșit pe stradă, în parc, nu prea existau tineri, existau doar oameni mai în vârstă. O relație romantică, să meargă bine pe termen lung, trebuie transformată cu timpul în respect față de cel de lângă tine și respectat baza vieții noastre, credința, nădejdea și dragostea. Când le avem pe toate astea, ne transformăm și noi. Înțelegerea între parteneri, un parteneriat reușit înseamnă prietenie, în primul rând. Să țină unul la altul și să respecte. Respectul, timpul petrecut împreună, toleranța. Dragostea reciprocă. Problema cea mai importantă este să luptăm, să nu pierdem prietenia și omenia dintre noi și iubirea și smerenia. Dumneavoastră, ce așteptări aveți de la o relație romantică? Cum ți se pare? Domnul cu cușma sau ce are pe cap, foarte faină. Și de fapt, elementele surprinse, foarte faine. Prietenie. Înțelegere, respect s-a repetat de câteva ori. Da. Mi se pare că denotă niște coordonate sănătoase pentru o relație. Nu-i de mirare, oricum, de care oameni trecuți prin viață. Da. Să mai simt fiori așa din când în când. O floare, un cadou, o vacanță împreună, adică să te simți bine, să fie frumos în natură, pe munte. Aștept tot ce înseamnă romantic. Flori, lumânări și, bineînțeles, dragoste necondiționată. Ce frumos! Fie respectul unul față de altul. La mine așteptarea de la început, de acum 45 de ani, s-a transformat într-o prietenie, într-un respect, într-un ajutor și la vârsta asta văd lucrurile cu totul altfel. Oamenii văd frumoși, mai buni, mai plini de viață, plini de trăire și să nu uite niciunul dintre ei că pe lângă trup avem și suflet. Așa este. Da? Și sufletul, dacă nu este protejat, dacă nu este respectat, noi suntem vii cu trupul și morți sufletește. Credeți că fiecare om are jumătatea lui pe care trebuie să... Deci doamnele observ că în totalitate își doresc flori, lumânări și gesturi romantice și fluturi în stomac. Domnii nu, de mult mai mult pe respect. Mai pragmatic, da, și pe respect, exact. Da, te repetă pe gând. Respectul. o găsească Cu undeva? siguranță. Okay. Chiar mai multe jumătăți. Adică, cum vedeți? Nu. Deci, fiecare are, cu siguranță. Și trebuie să o găsească undeva, să o caute sau vine ea? Întâmplarea, nici nu știi când apare. Adică e nu trebuie să... providențial cumva. Pur și simplu, când e să fie, Dumnezeu ce are pentru tine, e pus deoparte. Să știți că fiecare bărbat are soția lui, da? Care la timpul potrivit va veni. Nu neapărat. Unii sunt persoane complete și nu au nevoie de altcineva. Dar alții au nevoie de o jumătate. Important să fie armonie perfectă. Să o cauți pe jumătatea respectivă, să se potrivească cu unul cu altul. Credeți că există dragoste necondiționată? Stai un pic, aici aș face o pauză. Ce zice Biblia despre asta? Există, adică the one, e chestia asta cu unul care trebuie să-și o găsească pe celălalt într-o mare de oameni? E foarte populară ideea, doar că nu e. Originele ei nu sunt din Biblie, ci de mitologia grecească. Când, nu mi amintesc acum detaliile, că n-am citit recent, dar cumva zeii când au creat ființa umană, au creat-o întreagă, după aia au împărțit-o în jumătate, bărbat-femeie, i-au împrăștiat în lume și cumva
trebuie să se caute și sunt într-o căutare febrilă, continuă, neostoită, până când ajung să se găsească în sfârșit o parte, o jumătate cu cealaltă. Eu știam asta cu Cupidon, că e... Cred că și Cupidon are un rol aici, care vine tot mitologia, Da, tot da, da. mitologia greacă. Trage cu arcul și pe aia unde înțeapă trebuie să se găsească unul pe altul. Sau așa, ceva de genul ăsta. În orice caz, ideea că există doar o anumită jumătate care ți se potrivește ție și trebuie să o cauți toată viața până o găsești, nu are nicio rădăcină biblică și nici nu se potrivește cu realitatea. Adică nu e ca și cum sunt oameni care rămân necăsătoriți. Ok, o să înseamnă probabil că jumătatea cealaltă a rămas tot necăsătorită. Sunt oameni care se căsătoresc de mai multe ori. Nu știu, eu și mă cred. Băi, a zis și doamna. Deci, nu neapărat că asta este idealul, zic că asta este realitatea. Da. Nu. Ideea în Biblie este să te căsătorești cu cineva pentru că vrei să te căsătorești cu cineva și sigur există motivații bune, motivații mai alterate, mai așa, sunt pe un spectru. Dar nu există unul pe care trebuie să-l găsești. Sigur există o variantă uneori în biserici că Dumnezeu trebuie să-ți arate cu cine te căsătorești, o supraspiritualizare. Cred că este o supraspiritualizare a fenomenului în care Dumnezeu îți indică și tu prin niște elemente pe care le folosești, dar sună mai mult a superstiție decât a realitate. Nu, Biblia spune cine vrea să se căsătorească, dacă vrei să te căsătorești, spune de exemplu Apostolul Pavel, celor care nu sunt căsătoriți, să se căsătorească persoana respectivă necăsătorită cu cine vrea, dar expresia este în Domnul, adică se căsătorească cu cineva care e tot creștin, din motive cu foarte mult sens. Dar expresia asta este să se căsătorească cu cine vrea. Deci trebuie să te căsătorești cu cine vrei să te căsătorești. Sigur, contează motivele, contează ce cauți, sunt mai multe discuții aici, dar nu este o persoană pe care tu trebuie să o identifici. Dacă n-ai identificat-o, te-ai căsătorit cu persoana greșită. Că ce faci? Nu-ți dai seama. Te-ai căsătorit cu persoana greșită. Dacă te-ai căsătorit cu persoana greșită, se dă peste cap tot sistemul. Sunt filme din astea care arată ce se întâmplă dacă tu schimbi un singur element din realitate. Butterfly effect. Așa, exact. Și atunci bun, tu te-ai căsătorit cu unul care nu trebuia, ăla așa, și el se căsătorește cu altul care nu trebuie, tot sistemul e dat peste cap. Este complet nerealistă și nu are nicio treabă cu Biblia. Că uneori e asociată, adică eu am auzit destul de frecvent chestia asta, că Dumnezeu are ceva pentru mine, adică e unul pentru altul. Vezi, aici vorbim dintr-o altă, cred că se confundă perspectivele. Din perspectiva lui Dumnezeu, toate lucrurile sunt orchestrate și aranjate, dar asta este un mister pentru noi. Adică numai Dumnezeu știe cum funcționează lucrurile și misterul ăsta al ceea ce Biblia numește teologia, numește suveranitatea lui Dumnezeu, faptul că toate lucrurile se întâmplă conform cu planul lui Dumnezeu, asta nu încalcă și nu vine ca să anuleze alegerile umane reale. Nu, alegerile noastre umane sunt reale. Misterul suveranității lui Dumnezeu este că Dumnezeu face ca lucrurile să se întâmple așa cum vrea El, incluzând și folosind alegerile noastre. Pot să dau un exemplu foarte abreviat, pe scurt. În povestea lui Iosif din Vechiul Testament, Prințul Egiptului, cunoscut filmul, da? Toți oamenii din poveste fac alegeri reale. Frații lui îl urăsc în mod real. Îl vând pentru că îl urăsc. Apoi nevasta lui Potifar îl atrage îl atrage în cursă pentru că îi se aprind călcăile după el. Apoi el ajunge în închisoare pentru că ăsta e supărat că ăla chipurile a atentat la nevasta lui. Se întâmplă fel de lucruri. În ultimă instanță, Iosif ajunge să fie prim-ministru în Egipt și să salveze și Egiptul și poporul evreu și multe alte, să salveze familie, de fapt, nu numai de la foamete, ci și de la implozie relațională din cauza tuturor problemelor dintre ei. Dumnezeu face toate lucrurile astea într-un mod suveran, folosind alegerile reale ale oamenilor lor, în timp ce în final iese ce vrea El să iasă. Deci, în sensul ăsta, sigur, Dumnezeu mi-a pregătit soția, dar din punctul meu de vedere, deci din punctul lui de vedere, ele toate sunt aranjate și orchestrate. Din punctul meu de vedere, este o alegere. M-am căsătorit pentru că am vrut să mă căsătoresc cu Simona. Mersi.
Dragostea trebuie să fie necondiționată. Și există astăzi? Trebuie să existe, că dacă nu există dragoste necondiționată, dacă pune numai condiții în toate lucrurile, aia nu mai e dragoste. Nu știu, în percepția mea necondiționată ar însemna să accepti orice, să înghiți orice și nu cred că e cazul. Deci există limite Da. de netrecut. Clar. Ne puteți da câteva exemple? Dacă nu există respect, însemnând asta pe diverse planuri, nu se petrece timp împreună, nu știu, deloc sau absență, eu știu, cu perioade lungi Să din nu mai relație. vorbim de infidelități sau Da, violență. asta intra tot la respectul pe diverse planuri, da, infidelitate, evident, violență și altele. Dacă e necondiționat, adică treci cu vederea, chiar dacă unul greșește sau, mă rog. Rar de găsit, dar există. Dumnezeu ne-a făcut liberi, cu voință liberă. Și voința liberă este respect, este dragoste, dar iubirea cea față de Dumnezeu, care e dragoste desăvârșită. Înțelegeți? Noi nu trebuie să condiționăm lucrurile și oamenii de lângă noi. Noi trebuie să luptăm cât mai mult să facem bine celui de lângă noi, ca după aia se revarsă și asupra noastră celelalte lucruri. Și interesant mi se pare că în majoritatea, nu chiar în toate, dar în majoritatea voxurilor avem o voce a unuia care cumva transmite esențe sau spiritul creștinismului, să zic așa. E total random, adică nu e setup-ul nostru și noi până nu-l găsim pe nenea nu ne lăsăm. Nu e așa, e pur și simplu mergem la 5 oameni și deseori apare câte cineva care se identifică și e mai aproape de spiritul creștinismului, să zic așa. Dragoste necondiționată. Tu ce zici, Saș? Există sau nu există? Mi se pare că a calificat bine doamna în roșu, cred că era. Când vorbim despre dragostea necondiționată, nu spunem te iubesc și dacă mă bați, stai cu mine de pereți, urli, ești infidel. Deci nu asta este genul de dragoste necondiționată despre care vorbim în cadrul relației maritale, relației de căsnicie sau relației de cuplu. Și bineînțeles că nu tolerăm abuzurile, dacă cineva se află într-o situație abuzivă, să iasă, să ceară ajutor, să sune la poliție, să ceară ajutor în familie, unui prieten. Deci nu asta e ideea. Trebuie să stăm acolo, indiferent că suntem călcați în picioare sau ce ni se face. Nu asta e ideea. Ce dragostea necondiționată are în spatele ei conceptul, în spatele cuvintelor, e ideea de nu te tratez după cum consider eu că meriți într-un moment sau altul. Dar în relația de cuplu, nu ești tu atent la mine, nu mi-ai adus flori, păi atunci o să pun și o distanță și cumva o să oglindesc în mod constant ceea ce faci tu față de mine. Ești tu amabil cu mine, sunt și eu amabilă cu tine. Ești tu romantic, drăgăstos, mi-aduci flori, o să fiu și eu atentă și o să te îmbrățișez și o să... Okay. Asta nu e o relație necondiționată. Asta e o relație în care după faptă și răsplată. Ce faci tu, fac și eu. Ideea că în relația de căsnicie ar trebui ca dragostea să fie necondiționată are în vedere faptul că, indiferent cât de bine te ridici tu la nivelul așteptărilor, eu o să fac tot ce ține de mine pentru a acționa spre binele tău, pentru a te iubi, pentru a te sluji, pentru a fi alături de tine, pentru a te... Da. Am îndeplinit rolul meu. Eu o să-mi îndeplinesc rolul meu, da, de soț, față de soția mea, chiar și atunci când ea și-l îndeplinește limitat sau nu și-l îndeplinește sau este supărată sau este irascibilă sau este, nu știu. Și viceversa. Deci ăsta este spiritul conceptului de dragoste necondiționată în cadrul căsniciei. Nu ne purtăm după cum credem că merită unul sau altul într-un moment sau altul, sau în general, ci ne purtăm și iubim persoana respectivă pentru că ne-am angajat la o dragoste care zice nu și până când moartea ne va despărți și la durere și la bine și la greu și când ăla este cu capsa pusă și greu de intrat în grații și așa mai departe. Are sens. Dacă există, mai întrebat tu. Da. Eu cred că există. Și dacă există și dacă e realizabil sau e așa o chestie utopică spre care țintim, dar nimeni nu ajunge la ea cumva. Nimeni nu ajunge la ea în mod absolut. Nimeni nu iubește în mod constant la necondiționat partenerul. Nu? Toți suntem
Toți o dăm prin bălării, dar da, există. Sunt și aș zice uneori și oamenii care nu își trăiesc viața într-o relație cu Dumnezeu, dar își trăiesc viața într-un mod poate intuitiv, după principiile lui Dumnezeu, să se iubească în mod necontractual, nu pe baze de reciprocitate circumstanțială, hai să zicem așa. Da, cred că există. Hai că ne-am dus mai profund, m-aș întoarce un pic mai la subiectul inițial, că ești tânăr, să zicem, mai, nu știu, 16, 18, 20 de ani, începi să simți diversi hormoni în corpul tău și așa, și cultura în care trăim este una foarte deschisă și chiar face mișto de tine cumva dacă nu ai o relație, dacă nu ți începi viața sexuală, dacă și așa. Cam care e perspectiva aici? Adică perspectiva Bibliei e cumva îmi încep relații doar când vreau să mă însor sau există o zonă tampon în perioada adolescenței în care un fel de try and error, așa? Vezi, genul ăsta de relații pentru recreere, distracție, aventură și experimentare, sunt destul de noi. În istoria umanității, dincolo de ce spune Biblia. În istoria oamenilor, astea sunt destul de noi. În mod normal, odată, uite-te la culturile tradiționale, din tribale, de exemplu. Băiatul când devine bărbat, trece printr-un ritual de inițiere și după ce trece prin ritualul de inițiere și devine bărbat, își caută soție, se căsătorește, asta se întâmplă de obicei în ceea ce la noi se numește adolescență. Da? Și pe vremuri, de-a lungul mileniilor, cam așa s-au căsătorit oamenii. Fetele la 13-14 ani, băieții la 16, 17 probabil, da? Deci un pic mai... Deci nici nu era loc de Tinder, doar... Nu era loc, nu. Deci ce făceai? Te duceai și îți asumai responsabilitatea pe care venea împreună cu... Îți construiai un adăpost, purtai de grijă familiei, aveai copii, da, responsabilitatea în familie, responsabilitatea în comunitate, în societate, îți aduceai contribuția. Deci povestea asta până la adolescență prelungită, până la 30-40 de ani, e o chestie nouă. Și vine dintr-o schimbare de paradigmă. Căsătoria nu și are rolul ei, și poate ajungem acolo la rolul ei gândit de Dumnezeu și acceptat de-a lungul istoriei oamenilor, în cea mai mare măsură, o ducem în zona de centrare pe sine. De ce vreau să am aceste experiențe? Pentru că vreau să întâlnesc cât mai multe persoane de sex opus pe care să le îmbogățesc, să le fericesc, să le binecuvântez cu prezența mea aducătoare de stări mirifice. Nu! E egoistă. Eu vreau să mă distrez, eu vreau să îmi fac de cap, eu vreau să cunosc cât mai mulți, eu vreau să am cât mai multe experiențe sexuale, romantice și așa mai departe. Ăsta este forța motrice. Ceea ce este un egoism în stare pură. Adică e vorba despre mine și ce îmi place mie și ce am eu chef și ce îmi vine. Nu vreau responsabilități, da? Pentru că, apropo, căsătoria vine privilegii și responsabilități la pachet. Mă bucur de companionship, dar de relație, de prietenie, sunt împreună cu cineva, împart viața, împart greutățile, bucuriile, împlinirea emoțională, sexuală, construim o familie, deci e o chestie de privilegii și responsabilități. Renunț la anumite lucruri pentru ca să investesc în zona asta și să am anumite și beneficii, dar și îmi asum răspunderea. Nu, aici este doar beneficii fără responsabilități. Și e o plagă, cred eu, pentru cultura noastră, adică ne afectează pe toate planurile. Egoismul ăsta se manifestă după aia și în alte zone. Se manifestă, da, este un egoism pe care îl cultiv. Nici nu consider că e o problemă, că vreau să-mi fac de cap și să mă distrez și să îmi trăiesc viața. Nu? Dar vine cu consecințe. Adică, știi la ce te referi? Păi, hai să zicem astea mai care se văd. Bolile cu transmitere sexuală sunt un fenomen așa, în creștere odată cu libertinajul sexual. Apoi,
rata divorțurilor. Rata divorțurilor este mult mai mare în zilele noastre față de, hai să zicem, societățile mai tradiționale sau cum ceva vreme. Aici aș avea o steluță. Așa. Că asta cu rata divorțului cumva aparent acum în cultura asta e mai true cumva, în sensul de chiar nu mai funcționează, ne despărțim. Cumva în trecut sau prin medii mai evanghelice acum 20-30 de ani era în acte sau așa în hârtii, noi nu eram despărțiți sau divorțați sau ceva, dar în realitatea vieții nu exista, nu aveam nicio treabă unică. Există și fenomenul ăsta, dar realitatea este că dacă o iei așa de-a lungul istoriei, oamenii când au, și o să vorbim puțin de dinamica sănătoasă din interiorul relației de căsnicie, dar oamenii când s-au angajat unul față de altul sau și-au dedicat viața unul altuia, sigur că a venit și cu, cu renunțări la anumite lucruri, la anumite beneficii, să zicem, sau la anumite posibilități, dar a venit și cu împlinire. Adică, nu cred că este doar, nu cred că majoritatea relațiilor pe termen lung au fost de-a lungul istoriei oamenilor relații blazate. Nu cred neapărat asta. Și nu cred că oamenii care merg din relație în relație sunt mai fericiți astăzi. Adică, sigur, tu te uiți la partea aia de cultivare și pornirea relației, care vine cu fluturi în stomac, cum se spunea, cu încântare și mai departe. Dar trebuie să uiți la partea cealaltă, în care cel puțin unul dintre cei doi rămâne rănit. Nu mai spun de atunci când se întâmplă în mod repetat să ai relații pe termen scurt. Tu intri, ieși, ești rănit, te simți abandonat, te simți părăsit. Asta cauzează fel de pagube în sufletul tău, adică nu rămâi intact așa cum ai fost. Cumva ceva din tine se împrăștie și, apropo, când unirea sexuală, Biblia spune că are o profunzime extrem de ignorată astăzi. Când te-ai unit cu cineva și emoțional și sexual și după aia te duci și cu altul și cu altul, tu împrăști ceva din tine care nu mai poate fi recuperat. Cumva se produc niște pagube care nu sunt ușor de remediat. Așa că, întorcându-mă de unde am plecat. Inițial am plecat de la nasoale odată cu... Așa, da, deci în esență, genul ăsta de abordare este un antrenament pentru divorț. Pentru că și când intri în relația aia angajantă, pentru care vrei să fie pe termen lung, intri cu formarea cultivată în relațiile alea pe termen scurt, orientate pe sine și pe egoiste. Și atunci vin într-o relație care cere, prin definiție, altruism, cere dăruire de sine, cere renunțare la mine, cere să pun relația mai presus de interesele mele și nu, aici o să... Tot interesele mele, bun, pe termen lung, dar să-mi fie mie bine pe termen lung. Nu mi-e bine pe termen lung. Păi, guess what? În medie, după 9 ani, divorțăm. Cam asta este durata. Serios? Da, statistic, în România, durata de viață a unei familii este de 9, ceva ani. Wow. Da. Depășită. Depășit statistica. Ok. Nu mai știu să te duci așa, dar fain. Bun, deci și atunci ce faci? Că asta e întrebarea mea. Ce faci în etapa asta de... Ok, nu ne mai căsătorim la 13 ani. Asta e realitatea societății noastre. Clar, ne adaptăm la realitate. Nu suntem naivi. Ce faci? Eu nu i-aș lăsa pe vreunul din copiii mei să se căsătorească sub 18 ani. Perfect. Pentru că asta e societatea de astăzi. Presupune a deveni bărbat, femei cu capabil să se asumi răspunderi, se întâmplă mai târziu. Pentru că educație, pentru că piața muncii mai complexă, pentru că deci să nu aibă cineva impresia că eu pledez pentru căsătorii la 13 nu. Ok, bun. Deci asta nu. Și atunci întrebarea mea e ce faci cu toate pornirile și tentațiile tale naturale, biologice și așa mai departe, cu care te-a făcut Dumnezeu, că cumva ăsta este unul din argumente. În perioada asta, 13, 25 de ani sau la cât să zici că ai fi suficient de matur încât pe bune să și așezat și whatever, încât să începi să-ți cauți un partener de cursă lungă, să zic, nu proiecte scurte și intense. Eu cred că ar trebui deci, interesul pentru o relație ar trebui să aibă în vedere întotdeauna termenul lung. Asta nu înseamnă că de la începutul relației îmi fac promisiunea că vom fi până la finalul vieții. Deci nu suntem naivi. Dar căutarea unui potențial partener ar trebui să aibă mereu în vedere termenul lung, nu distracție pe termen scurt. Și atunci
încurajarea, în timp ce recunosc că este o tensiune mai greu de gestionat, pentru că, așa cum spui, biologia noastră ne face gata la 13, 14, 15 ani. Poate și mai devreme uneori. Dar maturitatea noastră psihoemoțională, socială și toate cele se întâmplă mai târziu. Și atunci, în acest spațiu, e o provocare să-ți administrezi dorința de a fi cu cineva și de a te manifesta și sexual, și emoțional, și toate cele. Trebuie să o administrezi ca să poți să ai o viață împlinită, sănătoasă ulterior pe termen lung. Și atunci, eu ce aș zice, extrema cealaltă, dar noi am plecat de la societăți tradiționale căsătorii 13, 17 ani, 13, 16 ani, o ducem astăzi ne căsătorim după ce avem o carieră, după ce avem de succes, așa, și pe la 40 de ani ne gândim, ar trebui să mă căsătorim. Ne așezăm și noi. Da, exact, sau hai, poate în unele 30-40 de ani. Deci data căsătoriei s-a mutat foarte departe. Nenecesar de departe, aș spune eu. Deci are sens că vrei să-ți termini școala. Are sens că trebuie să ții un job. N-aș recomanda niciunui băiat să se căsătorească fără să aibă un job și fără să aibă capacitatea să susțină familia, evident, sau unui cuplu. În același timp, n-aș zice, avansează în carieră până ajungi tu la punctul ideal și de-abia apoi te gândești la căsătorie. Că, din nou, asta este extrema ailaltă. Și atunci aș zice, eu cred că este preferabil ca oamenii să se căsătorească devreme, suficient, mai devreme, dar nu atât de devreme încât nu se pot întreține pe ei și nu atât de devreme încât e nerealist din punct de vedere al situației sociale în care suntem astăzi. Tu la câte ai, Sura? Eu aveam 26. Te-am luat. 22. 22. Foarte bine. Deci, cred că este... Aveam 26, nu, 24 aveam. Hai că întrebăm pe Simona, las. 24 aveam. 24. Știu anul în care m-am căsătorit, dar au pierdut șirul. Da. Deci e preferabil să te căsătorești devreme și sunt multe argumente, cred eu, pentru asta. Dacă, sigur, găsești persoana potrivită să vrei să te căsătorești. Dar sunt multe argumente. Crești împreună, te formezi împreună. Știi, când te căsătorești la 40 de ani, păi ești deja doi oameni la 40 de ani, sunt doi oameni formați. Cu felul lor, cu tabieturile lor, e o altă poveste. Nu e imposibil, dar muncești altfel la vârsta respectivă. Pe când te-ai căsătorit la 20 și un pic de ani, te formezi împreună și e mai ușor. Deci asta aș zice, e ok să te căsătorești mai devreme și eu recomand căsătorirea mai devreme unde este posibil și unde găsești persoana. Dar tot ai un spectru de 7-8 ani, oricum ai da-o, în care trebuie să te gestionezi pe tine și presiunea și cultura cumva în care trăiești. Dacă... Da, eu zice că asta ar fi cea mai ușor teoretic de administrat. Că, pe bune, hai să trăim pentru... Hai să nu trăim de dragul altora, de dragul impresiei, de dragul... Da, hai să trăim pentru lucrurile pentru care credem că merită să trăim. Și atunci, ok, presiunea culturală, nu știu, nu e subiectul temei, dar găsești un mod de a gestiona presiunea culturală. Nu acționa în virtutea presiunii, nu acționa pentru că toată lumea are un prieten sau o prietenă. Nu... Fii înțelept. Să fii înțelept înseamnă să faci alegeri bune. Alegerile bune nu sunt pentru că toată lumea o face, ci pentru că e lucru bun de făcut. Da? Deci ajungi tu la concluziile potrivite întâi și trăiește conform convingerilor, nu conform presiunii culturale. Asta ar fi prima chestie. A doua, după ce tu ai niște convingeri și reziști presiunii culturale, pe urmă ai nevoie să-ți administrezi aceste dorințe care sunt legitime și normale până când ele sunt împlinite într-o relație. Și mă refer la dorințele și emoționale, dar și sexuale. Și atunci acolo ai nevoie de frână. Da? Ai nevoie de frână, ai nevoie de autocontrol. Biblia spune că una din roadele prezenței lui Dumnezeu în copiii lui este autocontrolul. Și e o roadă pe care el o produce și e o responsabilitate de administrat de către noi. Noi trebuie să cultivăm această roadă cu resursele pe care ne le dă Dumnezeu. Dar trebuie să-mi pun frână. Altă soluție nu este. Și am nevoie de prieteni, am nevoie de oameni care să aibă aceleași dorințe, aceleași intenții, aceleași principii cu mine, cu care să mă antrenez la asta. Am nevoie să cultiv relația cu Dumnezeu, că de la Dumnezeu îmi primesc resursele pentru a trăi după cum vrea El
în toate domeniile vieții, nu numai în domeniul ăsta al romantismului și sexualității. Deci cam asta ar fi câteva... Dave Ramsey are, bine, el pe zona financiară, dar cred că se potrivește bine conversației noastre și pe tema relațiilor romantice. El pe asta cu banii zice așa: trăiește ca nimeni altul, adică nu-ți fă credite ca să-ți iei cea mai scumpă mașină pe care ți-o permiți, nu te îndatora la maxim, nu duce viața pe card de credit și așa, ca ulterior să trăiești ca nimeni altul, cumva, cam asta e perspectiva. La fel e și în căsătorie. Nu trăi după cum îți dictează cultura, nu trăi după cum trăiesc prietenii doar pentru că ei fac alegerile respective, fă alegerile potrivite și în esență tu știi că e o lege după cum semeni, așa seceri. Da? Ai semănat grâu, o să culegi grâu. Ai semănat neghină, o să culegi neghină. Seamănă niște priorități, niște valori sănătoase în conformitate cu Scriptura și o să culegi roadele. Seamănă egoism, da, centrare pe sine, hedonism și așa mai departe și o să culegi roadele. Te uiți acum la episodul ăsta, l-au scos pe Adil și te întrebă, dar eu până acum am făcut asta, am acționat super egoist. Care e vestea bună pentru mine? Vestea bună este că întotdeauna poți schimba macazul. Vestea bună în credința creștină este că întotdeauna există iertare și există schimbare și există putere pentru schimbare în orice domeniu. Am vorbit aici despre dependențe de alcool, dependențe de jocuri de noroc și zona sexuală creează o mulțime de dependențe. Întotdeauna e loc de schimbare. Dar schimbarea începe cu conștientizarea că sunt pe o cale greșită și după ce am conștientizat că sunt pe o cale greșită să mă întorc în primul rând spre Dumnezeu, pentru că interesant, Biblia spune că de fiecare dată când păcătuim împotriva lui Dumnezeu, pentru că noi încălcăm legile Lui și suntem în disarmonie, da? În dezacord cu principiile Lui. Și atunci Dumnezeu este ofensat de fiecare dată când noi, creația Lui, trăim altfel decât ne-a proiectat El să trăim. Pentru că ne rănim pe noi înșine în procesul ăsta, îi rănim pe alții, rănim și afectăm în mod negativ lucrurile în jurul nostru. Și atunci începe cu pocăință. Asta înseamnă pocăință. Înseamnă să mă întorc de la felul meu greșit de a gândi și a trăi și să mă întorc înspre Dumnezeu și în ascultarea de El să primesc resursele și puterea pentru a trăi altfel. De asemenea, Biblia vorbește despre iertare, pentru că am păcătuit împotriva lui Dumnezeu, pentru că păcătuim împotriva lui Dumnezeu în multe domenii, nu numai în domeniul ăsta relațiilor. Tot de la Dumnezeu putem primi iertarea, pentru că asta este vestea bună, că Iisus a murit pentru păcatele noastre, tot felul de păcatele noastre, în așa fel încât să putem să primim iertarea și să fim înnoiți și să primim resursele să trăim o altfel de viață, să mergem pe un alt drum. Asta este vestea bună. Fain. Da, uite, acum în timp ce răspundeai la asta mă gândeam la altceva. Mă gândeam, dar ce faci? Adică că pare unfair, știi, dacă eu am fost înțelept și mi-am administrat bine anii ăștia de buffer, dar știu ce o să zici. Hai zi până la capăt să vezi. Poate să plin. Cumva, eu dacă am fost atent și n-am fost egoist și cumva m-am înfrânat, mi-ar fi greu cumva să mă căsătoresc cu cineva care a jucat-o cum a vrut el și la un moment dat a făcut switch-ul ăsta mult mai târziu, să zic așa. Tu cum o vezi? Înțelegi ce te întreb, nu? Da, depinde din ce motiv ți-e greu. Păi nu știu, cumva ideea asta, că dar, apropo de ce spui tu, că Biblia vorbește specific de asta cu păcatele sexuale cumva ca o greutate mai semnificativă. Cumva pare că odată cu alegerea de a mă căsători cu cineva cu istoric pe zona asta, intru și eu în combinație, cumva una un pic nefericită din ce înțeleg. Vezi, în timp ce Dumnezeu, când venim la El, ne primește și ne iartă și primirea și iertarea sunt instantanee, primim iertarea și suntem luați și îmbrățișați de El, așa cum suntem atunci când ne pocăim, da? Pentru că Iisus a purtat păcatele noastre și pentru că când venim la El, venim pe baza asta, pe baza ceea ce a făcut Iisus.
Ulterior însă procesul de reconfigurare și de reconstrucție și de reparație durează. Nu devin așa omul înnoit de parcă toată viața aș fi trăit, aș fi făcut alegeri bune. Apropo, nimeni nu face doar alegeri bune în niciun domeniu, inclusiv în domeniul ăsta al relațiilor și al sexualității. Dar nu devin dintr-o dată la fel pe cum cel care a făcut alegeri mai bune, hai să zicem așa, de-a lungul timpului, în mod consistent mai bune decât mine, în mod consecvent mai bune decât mine. Și atunci există diferențe. Că e un proces în care pagubele pe care stilul meu de viață dezordonat, păcătos, așa, de capul meu le-a produs, ia timp ca să inversezi procesul și de fapt nu se inversează, ci de fapt când ai o casă care este dărăpânată, dărâmată și așa mai departe, procesul nu se inversează, se merg înainte, dar refăcând, reconstruind, cu multă migală, cu atenție, și atunci asta e vestea bună, că există, în timp ce nu toate consecințele neapărat sunt anulate, dacă am avut un stil de viață la liber și la un moment dat, acum nu mai știu care este situația, dar înainte SIDA era o boală care se plimba mai lipsită de control. Bun, am luat SIDA, să zicem, iau cazul ăsta, hai să spun, mai extrem. Faptul că eu am venit la Dumnezeu și mi-am cerut iertare și am fost primit de El și am devenit copilul Lui și El mă restaurează, nu înseamnă că voi fi vindecat de SIDA. Poate, probabil, voi trăi cu boala respectivă pentru restul vieții mele. E o consecință a stilului meu de viață. În același timp, Dumnezeu mă primește și lucrează și restaurează sufletul meu și caracterul meu și inima mea, în așa fel încât egoismul meu și pornirile care m-au dus în stilul ăla de viață să fie în mod progresiv șlefuite. Și atunci, da, nu se anulează totul cu un praf magic, dar există reparație, există restaurare și da, pot să am o relație cu cineva care a avut un traseu diferit față de mine. Pentru că, foarte interesant, Biblia numește această întoarcere, o numește naștere din nou. Este o nouă persoană. Persoana nesăbuită și egoistă și așa, a murit în momentul în care a venit și l-am cunoscut pe Iisus. Și este o nouă persoană care duce ceva din tarele vechii persoane, dar care are alte dorințe, care are alte direcții în viață, care are alt set de principii călăuzitoare, care are altă relație cu Dumnezeu, în esență, care e dătător de viață și altceva. Dar nu în mod absolut, dar în mod semnificativ. Are sens. Cred că și mai complicat este atunci când omul cumva are relația asta cu Dumnezeu și cumva vine pe un fond al relației cu Dumnezeu și ajunge să aibă niște căderi, după care vine la tine din nou bine și te gândești, păi da, poate peste 3 ani, 5 ani nu-i mai fi bine, ce facem? Da, atunci e mai, sunt elemente e mai complicat. Nu e imposibil. Și în situațiile respective, frumusețea puterii transformatoare și restauratoare ale Dumnezeu este că ne ia de prin greșelile noastre, că au fost făcute departe fiind de El, că au fost făcute în timp ce aveam o relație cu El și ne-am îndepărtat temporar, că și asta este o realitate. Frumusețea este că există recuperare, există iertare și există transformare, indiferent de când și cum și cât de multe prostii ai făcut. Asta este vestea bună. Amin. Bun, dar cum a fost intenționată căsătoria? Adică, care a fost ideea lui Dumnezeu legată de căsătorie? Că bănuiesc că n-a fost doar facerea de copii și împlinirea nevoilor sexuale. Sper. Nu doar. Sunt parte din pachet. Haideți să mergem la creație. Da. În Geneza, capitolul 1, spune așa, Dumnezeu îl creează pe Adam, interesant, întâi când creează omul, creează întâi pe Adam, creează animalele, îl creează pe Adam singur, Adam vede că e singur de felul lui, că restul sunt 2 câte 2, și Dumnezeu o creează pe Eva și o duce la el și spune așa, foarte important această parte, Geneza, capitolul 1, și omul a zis, iată, în sfârșit, aceea care este os din oasele mele și carne din carnea mea. Ea se va numi femeie, Ișa, pentru că a fost luată din om. Iș, da, aici pierdem în traducere. De aceea, și asta e partea importantă, va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va lipi de nevasta sa și vor deveni un singur trup. Limbajul folosit aici de către autorul cărții Geneza este limbajul legământului.
Noi ratăm la o citire pasageră chestia asta. Ideea de lipire, când Biblia spune că omul își lasă familia de origine și se lipește de nevasta lui și devine una, ăsta este termenul ăsta de lipire este o unire bazată pe cel mai profund angajament cunoscut în Biblie sub termenul de legământ. Legământ în care intru cu totul, fără condiții, ceea ce de fapt spunem noi atunci când ne căsătorim. Facem aceste promisiuni solemne înainte autorităților statului, prietenilor și așa mai departe, ca să vadă și toată comunitatea că noi ne-am băgat la ceva serios. Și ne angajăm la o relație pe termen lung. Sigur că asta nu prea este foarte la modă. Ne trecem repede peste povestea asta, atât de importantă din paradigma Scripturii. E foarte emoționant, adică eu știu că la majoritatea nunților la care particip este cel mai emoționant moment ăla în care el și ea își spun jurămintele. Și ar trebui să fie așa. Ar trebui să fie așa. Deci ăsta este cadrul în care vine relația. Deci, întâi ne luăm un angajament și apoi ne bucurăm de toate beneficiile, privilegiile și ne asumăm toate responsabilitățile la pachet cu acest angajament. În cultura noastră o luăm de îndoasele. Hai să vedem întâi dacă ne potrivim sexual și după aia vedem dacă devenim și prieteni și după aia, eventual, dacă mai considerăm că mai are sens, mergem și semnăm și o hârtie și ne luăm și un angajament. E interesant că nu numai... Deci, realitatea probează că principiile Scripturii sunt cele mai bune pentru noi. Nu-i doar că Dumnezeu, într-un mod arbitrar, a zis e mai bine așa și nu e mai bine așa, așa că ascultați-mă pe mine că eu am chef să fiu ascultat și trebuie să-mi hrăniți mie ego-ul și orgoliu. Nu e asta e rațiunea. Realitatea este că, statistic, cu cât sexul este introdus mai devreme în relație, cu atât șansele ca relația respectivă să se frângă este mai mare. Da? Deci statistic vorbind. Iarăși, înțelepciunea populară spune vrem să locuim întâi împreună, vrem să încercăm cum e să fim căsătoriți ca să ne decidem dacă vrem să ne căsătorim. Din nou, statistica spune că coabitarea, dar trăitul înainte de căsătorie, scade șansele unei căsnicii pe termen lung, crește șansele ruperii căsniciei sau relației respective. Da? Deci, realitatea probează ceea ce spune Scriptura. Scriptura spune ordinea este, ok, ți-a plăcut de cineva, vrei să te căsătorești și mai departe, păi ia-o în ordine. Ordinea este, angajează-te. Și după ce te angajezi, asumă-ți responsabilitatea. După ce ți-ai asumat responsabilitatea, în cadrul perimetrului ăla de siguranță, că apropo, legământul creează un spațiu de siguranță. Nu mă întreb, dar oare mâine dimineață o să mai fie cu mine în pat? Nu, pentru că ne-am promis unul altuia că o să fim acolo. Dar deci asta, și atunci spațiul ăsta de siguranță îmi creează ocazia să fiu eu însumi. Îmi creează ocazia să fiu vulnerabil, îmi creează ocazia să fiu deschis. Deschiderea asta este favorizantă relației, faptul că eu sunt autentic, faptul că eu spun cine sunt și îți împărtășesc cele mai mari dorințe, temeri și mai departe, ne duce împreună, sudează relația. Contrar înțelepciunii populare moderne, să-i zic așa, legământul nu stinge dragostea. Angajamentul ăsta nu ciuntește frumusețea dragostei, ci creează condițiile pentru ca dragostea să înflorească, pentru ca dragostea să crească, pentru ca dragostea să se dezvolte pe termen lung. Și atunci ăsta este felul în care Scriptura și concepția biblică asupra căsniciei ne este prezentată în Biblie, concepția lui Dumnezeu cu privire la căsătorie, un angajament care nu este sortit stopării și limitării bucuriei noastre, ci este destinat maximizării funcționalității relației de căsnicie, care, apropo, relații de căsnicie, da, înseamnă și prietenie, înseamnă și o apropiere între două persoane, da, de sex opus, care au, în mod evident, o grămadă de chestii în care nu se potrivesc, dar după aia suntem în conflict și ne călcăm pe bătături unii altora pentru că suntem diferiți, dar ajungem să ne și potrivim. Și ne dăm seama că ne completăm unul pe altul, dar cere muncă, cere efort ca să ajungem să potrivim relațiile astea. Sigur că în cadrul ăsta ajungem să creăm spațiu de siguranță pentru creșterea copiilor, care este de asemenea un beneficiu semnificativ. Apropo, oricine a experimentat divorțul părinților știe despre ce vorbesc. Asta nu e doar o chestie că avem căsătorie ca să creștem copii. E o componentă importantă, nu e o componentă minoră. Eu țin minte, am de-a lungul timpului am mers alături de oameni care nici n-am știut ce s-a întâmplat cu ei, de s-a
produs așa o fractură în ei. Și să aflu an mai târziu că în momentul ăla a fost punctul în care părinții au divorțat și cât de traumatizați au fost de experiența asta. Deci, dacă putem spune așa, Denker răspunde că despre căsătorie că este un bun public. E un bun public pentru că realitatea este că căsătorii sănătoase creează societăți sănătoase. Da? Când oamenii cresc într-o familie în care tatăl și mama sunt prezenți împreună și se iubesc unul pe altul, sunt șanse ca ăla să crească un adult sănătos, echilibrat din punct de vedere emoțional, el să aibă o contribuție echilibrantă și aducătoare de valoare în societate. Nu înseamnă că cineva care a trecut prin experiența divorțului părinților nu poate să ajungă un adult echilibrat. Dar va fi mult mai greu pentru el. Va trebui să lupte cu rănile produse de alegerile părinților. Deci, toate elementele astea, deci viziunea Bibliei asupra căsniciei creează, are șanse să ducă la căsnicii sănătoase, care duc la familii sănătoase, care duc la societăți mai sănătoase. Sigur că suntem și realiști. Noi suntem toți păcătoși. Nimeni nu trăiește lucrurile astea la nivelul absolut. Nimeni nu este 100% fidel în căsnicie. Și când spun asta mă refer, gândesc fidelitate din toate punctele de vedere, emoțional, mental, vizual și nu doar faptic. Dar deci cu toții suntem sub standard. Dar chemarea de a trăi în felul ăsta și răspunsul nostru la chemarea asta are beneficii pentru sănătatea căsniciilor. Deci dragostea nu durează 3 ani. Fluturi în stomac, probabil că durează puțin. Dragostea cultivată, care apropo, dragostea nu e un sentiment. În Biblie, dragostea e o alegere. Spune că Dumnezeu atât de mult ne-a iubit încât a simțit fluturi în stomac pentru noi. Nu. Eram păcătoși și neatrăgători dintr-un anumit punct de vedere. Sigur, imaginea lui Dumnezeu e în noi și ne dă valoare. Dar pentru că Dumnezeu ne-a iubit, a dat. Pentru că Dumnezeu ne-a iubit, l-a dat pe Fiul Lui pentru noi. Și dragostea este o alegere. Și sigur că atunci când faci alegerea dragostei, care înseamnă să dăruiesc, să acționez pentru binele celuilalt, sentimentele urmează. Da, sentimentele sunt fluctuante. Uneori sunt mai intense, alteori sunt mai... Nu cred că poți să trăiești... Nu. Sunt sigur că n-ai cum să trăiești toată viața cu fluturi în stomac de la prima întâlnire, de la primul ținut de mână. Dacă ești amnezic. Dar fi imposibil. Vezi, șpețial însemna ca tot timpul să simți așa, fiorul ăla electric când tu ai proiecte la muncă, când trebuie să-ți construiești casa, când nimeni n-ar mai putea fi în stare să facă nimic dacă tot timpul am fi cu fiori din ăștia electrici așa în noi. N-ai cum să trăiești în felul ăsta. Realitatea este că ai nevoie să și așezi un pic viața și sigur, nu înseamnă că fiorii sunt destinați sau haiul emoțional este destinat doar pentru perioada de început. Că de fiecare dată când investești în relație, când cultivi relația, când îți iei o vacanță romantică, îi duci 5 zile cu soția și te plimbi bineînțeles că este din nou alimentată. Când îmi iau timp și luăm o cină împreună și stăm de vorbă și toate lucrurile astea din nou cultivă, dar nu poți să fii tot timpul pe hai emoțional. Nu e realist în viață. Are sens. Biblia vorbește despre căsătoria lui Iisus cu biserica, ceea ce pentru mine ca bărbat sună foarte ciudat. Explică-mi un pic la ce se referă, te rog, și în tonul ăsta cred că o să și încheiem. Sunt anumite lucruri la care nu se referă Biblia. Lucrurile care te fac pe tine să te simți ciudat, sunt anumite lucruri la care se referă Biblia. Hai să o luăm de aici. Eu cred că dragostea romantică și sexul sunt niște elemente care indică spre transcendent. Haiul emoțional pe care îl simți, orgasmul în sine, e o chestie un pic out of this world, cum ar veni. Da? Experimentezi ceva care te înalță. Da? Eu cred că Dumnezeu a gândit relația de căsnicie, a gândit orgasmul, a gândit sexul, a gândit tot pachetul ăsta ca să ne îndrepte atenția înspre ceva mai important și mai profund pe care îl putem găsi numai în relația cu Dumnezeu. E interesant că oamenii atunci când experimentează relația cu Dumnezeu, dincolo de religiozitate, dincolo de bifat lucruri, dincolo de moralitate, nu, relația aia reală cu Dumnezeu, experimentează transcendentul, experimentează ceva dincolo de lumea asta. Îl experimentează pe Dumnezeu, de fapt. Și ce spune, de fapt, Biblia prin asocierea aceasta este că relația de căsnicie este gândită ca să ne îndrepte atenția
înspre relația noastră cu Dumnezeu. Apropo, nu numai în Noul Testament avem relație dintre Hristos și Biserică. Dumnezeu și poporul lui pe care îl alege Israel în Vechiul Testament, din nou Dumnezeu vorbește în termenii unei căsnicii între el și poporul lui. Da? Deci, relația de căsnicie a fost gândită ca să ne îndrepte atenția și să ne arate ceva din cum ar trebui să arate relația noastră cu Dumnezeu. Interesant că oamenii nu asociază sexul cu relația cu Dumnezeu. Nu? Nu. Ok. Foamea noastră după sex, foamea noastră după pornografie, după imagine, după împlinire în domeniul sexual, arată cât de flămânzi suntem de fapt în sufletul nostru. Arată de fapt un gol imens pe care îl lasă absența lui Dumnezeu. Pentru că am fost creați pentru relația aia cu Dumnezeu. Și atunci, de fiecare dată când experimentezi ceva în zona asta sexuală, amintește-ți că Dumnezeu te-a creat pentru o relație cu El care este cu mult mai împlinitoare decât cel mai tare orgasm și cel mai pătrunzător fior pe care îl poți experimenta în o relație cu cineva de sex opus. Asta aș spune că e rostul și de aici asocierea asta. Și da, sexul și romantismul își au locul lor, dar ele nu pot să înlocuiască și nu au fost gândite să înlocuiască împlinirea, bucuria, fiorul experienței, adevăratei experiențe transcendentale, da, cu Dumnezeu, într-o relație cu El pe care o putem avea prin Iisus. Amin. Apropo de asta, spune ce crezi tu despre ce spunea Gheab.